Salut! Cum vă spuneam, am lansat partea de membership a canalului, astfel încât avem 3 tipuri de membri. Le-am zis și eu susținător, fan și sponsor. Susținătorul plătește doar 3,99 de lei pe lună, fanul 9,99, e practic echivalentul la $1 sau €1, de fapt e mai puțin de €1, dacă stăm bine să ne gândim, la $3 să zicem fanul sau $2 ceva și sponsorul 49,99 de RON pe lună, de lei. Așa. Partea asta va veni și cu multe beneficii pentru cei care sunt membri. Bineînțeles că voi posta materiale și pentru ceilalți fani ai canalului, cei care nu plătesc și nu e nicio fel de problemă, dar probabil voi avea câteva episoade cu conținut exclusiv pentru cei care vor plăti o taxă lunară. Vom vedea cum merge, încă nu știu, am câteva idei, dar nu vi le spun acum. Nu rămâne decât să vă abonați la canal, să vedeți dacă merită să plătiți pentru informațiile pe care le ofer aici și ne reauzim în curând cu un nou clip.